Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Tuturor bine ați venit pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Azi voi face o lectură generală pentru luna decembrie, dar înainte de a începe lectura propriu-zisă, dragilor, sunteți protagoniștii acestui eveniment astrologic care a avut loc pe data de 19 noiembrie. Avem o tranziție a planetei Pluton în zodia voastră a Vărsătorului. Cum bine poate unii dintre voi vă imaginați, Pluton intră pe casa voastră, prima voastră casă, pe casa ascendentului. Prima casă care ne vorbește de acea imagine pe care voi o arătați lumii, felul în care voi vă arătați lumii, felul în care lumea vă percepe pe voi. Faptul că îl avem pe, cum să spun eu, pe războinicul, cea mai războinică planetă, da, îl avem pe Pluton în casa voastră ascendentului, în prima casă, nu face altceva decât să vină cu schimbări în modul în care voi vă veți arăta lumii, cu transformări în ceea ce privește felul în care vă arătați lumii. Este vorba de personalitatea voastră. Și cum prima casă este, ca să zic așa, coordonată un pic de zodia Berbec, cumva aș spune că veți împrumuta anumite caracteristici ale zodiei Berbec în această următoare perioadă, când va domicilia Pluton în Vărsător, cu aproximație de 20 de ani. Este o perioadă lungă, tocmai de aceea este și un eveniment atât de important. Vor mai fi, desigur, mici fluctuații, dar, per general, așa, pentru voi, dragilor din Vărsător, trebuie să vă spun că lucrurile se vor schimba. Va urma o perioadă la nivel global, da, de schimbări, de necesitatea de a se face dreptate acolo unde nu există. Voi oricum sunteți, ca și zodie, sunteți o zodie, sunteți rebelii zodiacului, sunteți revoluționarii zodiacului, fiind o zodie de aer. Da? Și vorbind de zodie în general, vă rog să nu o mai luați la nivel personal, da? Pentru că la nivel personal atunci va trebui să ținem cont nu neapărat numai de planeta solară care vă ghidează, da? Atunci va trebui să ținem cont și de ce planete aveți, de exemplu, unde aveți ascendentul, unde aveți Luna, unde aveți Venus, da? De mai multe aspecte, așa că vă rog să nu le luați la nivel personal, chiar toate lucrurile, numai acolo unde rezonați. Și uite, tot pentru că am adus aminte de acest lucru, chiar vă rog să realizați faptul că deciziile voastre vă construiesc propriul viitor, așa că vreau să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur vor fi pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu zodia voastră a Vărsătorului. Acum, revenind la acest aspect important pe care îl face Pluton în casa ascendentului, aș spune că veți schimba un pic modul în care vă afișați. Dacă, de exemplu, până acum ați făcut-o într-un anumit fel, apar niște situații, niște schimbări care cumva vă vor obliga, pentru că Pluton are această mare calitate. Și anume, domne, eu vin cu situații, pentru că vreau ca tu să schimbi, vreau ca tu să schimbi modul în care vezi lumea, vreau ca tu să schimbi ceva, poate în modul în care gândești lucrurile. Iar dacă noi nu suntem deschiși la schimbare, atunci nu e problemă, el oricum nu se va lăsa și noi vom face acele schimbări necesare în viața noastră, indiferent că e pe o parte amiabilă sau nu.
sau pe o parte mai grea, dar transformarea, indiferent de situație, va trebui să aibă loc. Este modul Universului, al lui Dumnezeu, al divinității, al cui vreți voi, de a ne arăta că există forțe mai presus de noi și dacă nu reușim să facem lucrurile corect și drept, așa cum trebuie să făcute, atunci cumva Universul intervine și vrem nu vrem, pe calea mai ușoară sau pe calea mai grea, va trebui să facem aceste transformări. Așa că voi, dragilor, veți schimba modul în care veți vedea anumite lucruri, modul în care veți acționa, o veți face, nu știu, poate veți deveni un pic mai... Nu veți mai merge așa cu jumătăți de măsură, da? Veți împrumuta un pic din caracterul berbecului, care este cel care găzduiește în general ascendentul, da? Această primă casă. Și probabil că ar trebui să fiți un pic mai atenți, să nu deveniți egocentriști, da? Să vă gândiți poate mai mult la voi. Sau... să fiți un pic mai ambițioși și să nu vă lăsați până când nu câștigați într-o anumită situație sau un anumit lucru pe care voi vi-l doriți. Veți fi foarte, în următoarea perioadă destul de lungă, probabil că veți avea parte de multe provocări pe care eu aș spune că le veți face față cu brio și, cum am mai spus, o schimbare posibil internă, interioară, dar dacă lumea v-a perceput până acum într-un anumit fel, pentru că așa v-ați arătat voi lumii, cumva simțiți nevoia de această schimbare. Simțiți nevoia ca ceea ce ați ținut cumva în interiorul vostru să scoateți la suprafață, dar să face așa un schimb. Un schimb de mentalitate, de idei, de acțiuni, dar... cred că veți fi mai dinamici ca niciodată și dacă până acum nu v-a plăcut să primiți, nu ați fost cei mai docili în ceea ce privește regulile, respectarea lor, de acum înainte se pare că lucrul ăsta se va accentua pentru unii, iar pentru alții poate chiar va deveni o necesitate. Bun, haideți să vedem cu ce vine decembrie. Cei care sunteți abonați de ceva vreme aici pe acest canal, știți că la fiecare început de lună scoatem câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii, în speță a lunii decembrie. Haideți să vedem prima săptămână, a doua, a treia și a patra. Bun. Haideți să vedem cu ce vine decembrie pentru voi. Avem pâinea, o perioadă de prosperitate și de abundență. Prima săptămână. Eu aș spune că veți culege roadele unei acțiuni pe care ați început-o cu ceva timp în urmă și sunteți în faza în care aceste roade, aceste beneficii se îndreaptă către voi încă din prima săptămână a lui decembrie. A doua săptămână avem Barza, care ne vorbește de noutăți, posibil. Ori noutăți referitoare la viața profesională, noi oportunități de joburi, de afaceri, de ce nu, sau pur și simplu aflați că în familia voastră apare un nou sosit, un nou venit, un nou suflet de om. În a treia săptămână avem acești clopoței de vânt care ne vorbesc de pace și armonie și cum să nu, pentru că se apropie Crăciunul, se apropie anul nou. Și eu aș mai spune un lucru. Am avut și încă am în viața mea, alături de mine, chiar în familia mea, persoane născute în zodia asta a Vărsătorului. Și trebuie să vă spun că tocmai pentru că aveți acest Pluton în casa personalității voastre, mulți probabil dintre voi vă arătați lumii într-un fel, dar asta nu înseamnă că în interiorul vostru
nu există suferință, nu există sentimente, la fel ca la fiecare om. Doar că accentul pe care voi îl puneți în fața lumii, în cum vă arătați voi în fața lumii, este atât de puternic încât la un moment dat lumea, societatea nu mai vede dincolo de această imagine. Am simțit nevoia să vă spun acest lucru. În a 4-a săptămână, din păcate avem craniul, s-ar putea ca niște secrete ascunse să vă cam rănească. Dați așa că pleacă butaforia de aici. Deci, în a 4-a săptămână să aflați anumite lucruri care să vă poată răni. Și haideți să vedem despre ce ar putea fi vorba cu acest minunat pachet de cărți de tarot cu tematică de Crăciun, de an nou, pe care eu l-am pregătit special și l-am cumpărat special pentru această minunată perioadă a lunii lui decembrie. Acum, știu că o parte dintre voi dar haideți să vedem. Haideți să vedem, pentru că nu vreau să mă pronunț înainte de a vedea cărțile de tarot. Haideți să vedem. Viața profesională, da? Să vedem ce vine pentru dragii mei din Vărsător în viața profesională. Și avem un rege de spade, carul. Dragii mei dragi, aveți un comportament, e posibil, unii dintre voi, la locul de muncă, pentru că începe cu un rege de spade care vă poate reprezenta foarte bine și pe voi. Dacă nu sunteți voi, poate să fie un șef, un coleg, cineva de la muncă. Acum rămâne la latitudinea voastră să vă dați seama care cine, despre ce este vorba. Dar unul dintre voi, ori cealaltă persoană, are un comportament un pic deranjant. De ce? Pentru că e posibil ori persoana asta nu pune mare preț pe problemele pe care le-ai putea avea la nivel personal, ori poate voi sunteți în ipostaza de a fi șefi sau chiar colegi cu alte persoane și probabil că în acest moment, uite, aveți capul în alte părți și nu prea vă interesează așa tare problemele altora la nivel personal. E posibil ca unii dintre voi, de asemenea, să se gândească să schimbe jobul. Și să se gândească chiar să planifice o călătorie posibil, dar sunteți foarte hotărâți. Sunteți foarte hotărâți să schimbați locul profesional și asta pentru că e posibil ca în mediul în care voi vă desfășurați activitatea să existe cineva puternic și în afară de faptul că este puternic, felul de a fi al acestei persoane să nu vă placă sub nicio formă. Da? Sau poate pur și simplu are ceva cu voi. Are în permanență ceva de împărțit cu voi. Faptul că avem un 4 de cupe aici, asta îmi spune că șanse sunt. Șanse sunt, doar că voi trebuie să acordați un pic de atenție la aceste șanse care vin, oportunități care vin la nivel profesional, să nu le pierdeți. Avem un 9. Avem arcanul numărul 9, pusnicul, care îmi spune în felul următor: domne, nu e chiar cel mai bun moment să schimbi jobul. Da, este un sfârșit de an. Dacă aveți asta în cap, bine ar fi să mai gândiți încă o dată și încă o dată, faceți această gândire foarte profundă, pentru că nu e chiar cel mai bun moment să schimbați jobul. Da? Apare un blocaj. Așa că încercați, mai e puțin, se termină anul. Și în general, nu știu dacă ați observat, eu cel puțin am observat lucrul ăsta, sfârșitul de an nu e chiar cel mai bun an pentru a schimba de job, atunci când fiecare avem nevoie de câte ceva. Da? Și chiar dacă e cineva acolo care vă cam tot joacă feste sau
Este într-adevăr o situație care, într-un fel sau altul, necesită un pic atenția ta, dar chiar dacă voi sunteți hotărâți să faceți această schimbare, totuși se pare, cărțile mie asta îmi spun că nu este chiar cel mai bun moment să o faceți. Căutați, se pare că de căutați, sunteți foarte hotărâți. Dar gândiți-o de 2 ori. Haideți să vedem pe partea financiară. Pe partea financiară avem un 6 de monede. Un 6 de monede care vine cu acea situație în care dacă ai dat, vei primi. Ia asta să vedem ce vine după. Avem un paj de spade. Dragilor, se pare că prima jumătate a lui decembrie, sfatul cărților ar fi să nu faceți totuși cheltuieli care nu sunt foarte necesare. Și aș spune că, într-adevăr, din a doua jumătate, posibil să apare o creștere la nivel bănesc. Și eu aș spune că anul îl veți încheia într-o perioadă destul de bună, unde chiar dacă e posibil să ai ceva probleme financiare, cineva din familie să-ți poată oferi sprijinul pentru a rezolva, nu știu, cheltuieli neprevăzute sau poate da, este luna cadourilor, cei care aveți mai ales copii. Și în general, dacă ați dezvoltat această obișnuință de a face cadouri, cumva e posibil lucrul ăsta să te cam depășească din punct de vedere financiar, dar un sprijin din partea familiei te poate ajuta să te redresezi. Ce ar fi de spus? Avem acest 6 cu care am început. 6 de monede îmi vorbește tare mult. Dacă cumva ești în situația în care chiar nu ai, unii dintre voi se gândesc poate să ceară un credit. Și eu aș spune că chiar ați putea, să zic așa, ați putea să-l obțineți, dar mare grijă și cum îi cheltuiți. Da? Mare grijă totuși cum îi cheltuiți, nu luați lucruri care chiar nu sunt foarte necesare. Da? Bun, haideți să mergem mai departe în dragoste pentru cei care sunteți într-o pereche. Într-o pereche și avem îndrăgostiți, ce frumos, decizii importante. Ia să vedem despre ce sunt aceste decizii, pentru că l-avem pe Krampus, alias diavolul în cărțile de tarot, Krampus în poveștile de Crăciun, personajul negativ. Și avem Luna, Luna și lumea. Dragii mei dragi, o decizie importantă pe care unii dintre voi o vor lua în luna lui decembrie, relaționată cu relația voastră, cu perechea voastră, o veți lua cu sufletul. Și eu aș spune că pe planul ăsta avem 3 arcane majore, dragilor, 3 arcane majore în linie aici, 4 lucruri importante, schimbări importante care vor avea loc la nivel de relație pentru unii dintre voi. Și mie îmi spune că o etapă, un ciclu din viața voastră se va încheia într-o manieră în care nu știu cât de tare o să vă placă unora dintre voi. De ce? Pentru că avem lumea care îmi spune că pur și simplu se închide ceva și asta nu știu de ce mi-apare cu un contact, o relație cu străinătatea, ceva. Orică sunteți la distanță unul de celălalt, orică cumva
apar schimbări tare bruște. Parcă acum sunteți bine, acum nu sunteți bine. Acum iară sunteți bine, acum nu sunteți bine. Dar la un moment dat, până la sfârșitul lui decembrie, vreau să spun că această situație de du-te vino în relație se va concluziona. În ce fel se va concluziona, asta rămâne de văzut. Nu știu, ori unii dintre voi vă veți muta, poate, lângă persoana voastră, tocmai pentru a nu mai exista un du-te vino, ori poate pur și simplu. Totuși, mie îmi dă de înțeles că distanța geografică e o problemă între voi, în mare parte, pentru mulți dintre voi. Pentru că totuși lumea este o carte pozitivă. Arcanul Lumea este o carte care definitivează un anumit ciclu din viață, un anumit capitol din viață. Și de obicei îl definitivează într-o manieră pozitivă. Da? Deci e posibil ca toate aceste... Diavolul aici îmi vorbește despre anumite discuții, anumite confruntări care majoritatea vin din cauza geloziei. Din cauza geloziei și mai ales din cauza faptului că sunt lucruri care nu se pot vedea. Iar aceste lucruri care nu se pot vedea, de regulă se întâmplă când două persoane sunt la o distanță mare una de cealaltă. Tocmai de aceea apar acum e bine, acum nu e bine, acum vin, acum plec. Da? Și se va lua o decizie, nu știu, ori voi, ori persoana respectivă va decide să facă o călătorie și să rămână. Da? Se va încheia toată această situație. Se va concluziona într-un fel. Da? Haideți să vedem pentru cei singurei. Cei singurei. Avem o regină de monede. Ia să vedem. Un paj de cupe. O regină de monede care vine cu cineva posibil Dragilor, nu știu dacă ați cunoscut pe cineva în ultima perioadă, posibil legături cu zodii de apă, Rak, Pești sau Scorpion, nu știu, la vreo ieșire undeva, la un eveniment social posibil. Și vreau să spun că interesul vostru a fost unul destul de mare vis-a-vis de această persoană. De ce? Pentru că posibil să fie o persoană mai tânără decât voi, dar e o persoană pe care voi o cunoașteți din trecut. Nu este o persoană nouă. Și pe care e posibil să o fi întâlnit, cum am mai spus, ori pe la vreun eveniment, ori pur și simplu într-un eveniment social. Da? Dar este cineva mai tânăr decât voi și voi l-ați cunoscut sau ați cunoscut această persoană într-un trecut. Într-un trecut, aș spune, chiar îndepărtat. Avem forța care îmi vorbește de un foarte bun moment. Sărbătorile de Crăciun pot fi un foarte bun moment de a dezvolta această apropiere. Cert este că, ce pot să vă spun, este că cărțile, cel puțin, nu spun dacă este vreo fostă iubire de-a voastră din tinerețe sau pur și simplu o persoană cunoscută care e posibil să nu fie avut nimic din punct de vedere sentimental cu ea în trecutul vostru. Da? Dar apar ocazii în care această conexiune cumva să se dezvolte. Da? Acum, e posibil ca unii dintre voi chiar să aveți șansa să aveți mai multe oportunități în a găsi pe cineva să vină în viața voastră, mai ales că avem aceste evenimente atât de importante ale lunii lui decembrie, nu? Haideți să le punem așa. Haideți să vedem ce
Ce date importante, ce numere angelice sunt importante pentru voi în această lună decembrie? Și avem data de 1 decembrie, care, lăsăm la o parte că este Ziua Națională a României, ne vorbește de a crea oportunități, a crea șanse. Se pare că sunteți foarte determinați și rezistența voastră este atât de puternică încât vă face să treceți peste timpuri dificile și în felul ăsta să atingeți reușita. Mai avem de asemenea data de 21 decembrie sau data de 3 decembrie, care vorbește despre creativitate. Aveți o puternică voință de a triumfa, imaginația voastră este foarte puternică. Se pare că se va revela într-o conversație destul de interesantă, anumite lucruri. E posibil de asemenea, așa cum bine am văzut, cu scheletul, cu craniul, da? Mare atenție la acele lucruri care vă pot răni. Totuși, data de 3 și data de 21 poate veni în același timp, paradoxal, și cu anumite conversații bune pentru voi, în care voi vă puteți desfășura și puteți să spuneți ce proiecte aveți, care este planul vostru, dar sunteți foarte creativi și comunicați foarte bine. Iar asta poate să vă aducă de asemenea sau să rezolve o anumită situație într-o manieră benefică pentru voi. Data de 11 decembrie aș spune că vine cu... se pare că vă dați seama foarte bine ce se întâmplă în jurul vostru, aveți o puternică intuiție și asta te va ajuta să înțelegi sentimentele, gândurile pe care ceilalți nu le exprimă. Această cunoaștere îți permite să fii acea persoană care ghidează și care ajută. Da? Avem, dacă bine vă uitați, da? Se repetă cifra 1. Iar aici jos îmi pune sunt inovatoare. Adevărul e că, uite, am uitat un aspect. Nu am făcut-o intenționat, am foarte multe informații aici în cap și chiar dacă nu voi, poate alții, văd toate aceste informații ca niște simple bazaconii și aiurel, pentru mine sunt importante pentru că ele aduc acea cunoaștere și acea informație, da? Cum îmi place mie să spun, informația face toți banii. Iar voi sunteți zodia care sunteți înclinați foarte mult către viitor, către cunoaștere, către tehnologie și vedeți foarte bine că trăim într-o epocă a tehnologiei. Tocmai de aceea vi se spune că voi sunteți revoluționarii zodiacului, pentru că voi sunteți acele persoane care când se face câte o manifestație unde nu e nedreptate sau când apare câte un gadget nou, da? Sunteți primii care acolo vreau să văd, vreau să știu, vreau să cunosc, vreau să evoluționez. Bun, haideți să mergem mai departe și haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi puteți interacționa de-a lungul lunii lui decembrie, sau e posibil să vă regăsiți chiar și inițialele voastre. Și avem prima inițială W, litera U, litera J, așa că acest pachet de cărți mi se lipește extraordinar. 2 secunde. Litera Z, litera O, litera X, litera B, și avem litera P, care efectiv a sărit din pachet, indiferent că sunt ele de bine lipite. Persoane, da? Cu inițialele acestea. Dacă e să vorbim de zodie, aș spune că avem așa zodii de apă, care aș putea să zic că predomină, rac, pești, scorpion, sau dragilor,
Cred că e cât un pic din toate, pentru că astea predomină în general zodiile de apă, dar de asemenea aș putea să zic că ar putea fi oricare altă zodie. E adevărat, șansele sunt un pic mai mici, dar ar putea să fie și berbec, și leu, și săgetător, cum de asemenea să fie și zodiile de aer, la fel ca și voi. Vărsător, Gemeni, Balanță. Bun, și acum haideți să vedem mesajul oracolului pentru voi, dragilor din Vărsător, pentru luna lui decembrie. Care este mesajul pentru zodia? Opa! Dă drumul negației, ca să zic așa. Stați așa că a nega. Da, încerc să găsesc un sinonim mai bun. Dar în fine, haideți sper să mă înțelegeți ce vreau să spun. Deci, dă drumul, e ca și cum în momentul în care negi un lucru, voi oricum sunteți foarte, fiind o zodie de aer, folosiți foarte mult logica și rațiunea, da? Și lucrurile care în general nu le puteți percepe, nu au bază, atunci posibil să le negați și să spuneți nu are cum să fie, da? Sau nu are cum acea persoană să fie așa, da? Pentru că nu am văzut eu sau nu am știut eu. Cam ceva de genul ăsta, despre acest tip de negație vorbesc. Și îmi spune felul următor: acceptă oamenii și situațiile fix așa cum sunt, fără să le negi dificultatea sau anumite probleme. Atunci când tu vei vedea lucrurile mult mai clar și când vei vedea lucrurile mai clar, atunci într-adevăr poți lua cele mai bune decizii. E ca și cum ai spune, domne, dacă nu văd, nu cred. Nu, sunt momente în viață în care, știi cum e, că dacă vine unul și spune, domne, ai băut. Bă, vine și al doilea și spune, ai băut, domne? Bă, deja la al treilea trebuie să te duci să faci nani. Da? Nu trebuie să negi și să spui nu are cum. Da? Adică cumva trebuie să ții cont de acele situații și de acele persoane care, indiferent cât de dificil ți se va părea ție, totuși trebuie să vezi realitatea așa cum este ea. Da? Și în felul ăsta vei gândi mult mai clar și vei gândi mult mai și vei lua cele mai bune decizii. Da? Faza cu du-te și culcă-te că ai băut, dar a fost un exemplu. Da? Un exemplu simplu, în așa fel încât să reușesc să mă fac înțeleasă, mai ales că tot primesc tot felul de mesaje în care mi se spune, doamne, eu nu înțeleg ce spui, și mi se pun cuvinte în gură pe care eu nu le rostesc. E adevărat, poate am o manieră de a vorbi mai greu de înțeles pentru toată lumea, dar eu mă bucur că am abonații mei care mă înțeleg și suntem aici împreună, trup și suflet. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru luna decembrie. Chiar dacă noi o să ne mai revedem de-a lungul lunii lui decembrie, eu vă doresc totuși să aveți un decembrie luminos, liniștit, plin de căldură umană și de multă lumină în suflete și în gânduri. Dacă unii dintre voi sunteți, încă nu v-ați abonat și poate v-a plăcut această lectură sau poate mai vreți să vedeți, poate ați rezonat, de ce nu? Eu vă invit cu mare drag să vă abonați, vă aștept cu multă plăcere aici pe canal, cum de asemenea vă invit să nu uitați de like-uri, de comentarii și de distribuiri. Așa că, dragii mei, până la următoarea lectură, când ne vom reîntâlni, fie ca lumina Crăciunului și spiritul sărbătorilor de iarnă, mai ales, și aici nu vreau să fiu băgată că fac ură de rasă, dar mai ales pentru dragii mei români, indiferent pe unde ați fi, fie ca acest spirit al Crăciunului și al felului în care noi celebrăm
aceste sărbători atât de sfinte pentru noi să vă pătrundă, să vă aducă liniște în suflete, să vă aducă pace și să începeți anul care vine și care se îndreaptă cu pași repezi spre noi, să-l începeți în stil românește. Așa că, dragilor, numai bine vă doresc multă energie pozitivă până data viitoare, să fiți iubiți!